Scrisoarea a treia, de Mihai Eminescu. Un sultan dintre aceia ce domnesc peste vreo limbă, ce cu-a turmelor pășune a ei patriei și-o schimbă, la pământ dormea, ținându-și pe bătâi mâna cea dreaptă, dar ochiul închis afară, înăuntru se deșteaptă. Vede cum din ceruri luna lunecă și se coboară și se apropie de dânsul preschimbată în fecioară. Înflorea cărarea, ca de pasul blândei primăveri, ochii ei sunt plini de umbra tăinuitelor dureri, codrii se înfiorează de atâta frumusețe, apele încrețesc în tremuri străveziilor fețe. Pulbere de diamante cade fină ca o bură, scânteind plutea în aer și pe toate din natură, iar prin mândra fermecare sună o muzică de șoapte și pe ceruri se înalță curcubeile de noapte. Ea, șezând cu el alături, mâna fină i-o întinde, cu părul ei cel negru, valuri de mătasă se desprinde. Lasă lega mea viață de a ta, în brațul vină, și durerea mea cea dulce cu durerea ta alină. Scris în cartea vieții este și de veacuri și de stele, eu să fiu a ta stăpână, tu stăpân vieții mele. Și cum o privea sultanul, ea se întunecă, dispare, iar în inima lui simte un copac cu încărăsare, care crește într-o clipă, ca în veacul mereu crește, cu lui ramuri peste lume, peste mare se lățește. Umbra lui cea uriașă, orizontul îl cuprinde și sub dânsul, universul sub o umbră se întinde. Toate se întind înainte, ca pe un uriaș covor, vede țară lângă țară și popor lângă popor. Ca prin neguri alburie se strevăd și se prefac în întinsă împărăție sub o umbră de copac. Se cutremură sultanul, se deșteaptă și pe cer vede luna cum plutește peste plaiul Eschișer și privește trist la casa șeihului Ebali. După gratii de ferestre, o copilă el zări, ce-i zâmbește, mlădioasă ca o creangă de alun, ea șeihului copilă. E frumoasa Malkhatun. Atunci el privește visul că-i venit de la profet, că pe o clipă se înălțase chiar în rai la Mohamed, că din dragostea lumească un imperiu se va naște, ai căruia ani și margini numai cerul recunoaște. Visul său se înfiripează și se înalță, vulturește, an de an împărăția tot mai largă se sporește, iar flamura cea verde se înalță an cu an, neam de neam urmându-i zborul și sultan după sultan. Astfel, țară după țară, drum de glorie îi deschid, până în Dunăre ajunge furtunosul Bayazid. La un semn, un țăl de altul, legând vas de vas se leagă și în sunet de fanfară trece oastea lui întreagă. Ienice, copii de suflet al lui Alac și Spahi, vin de întunecă pământul, la rovine, în câmpii. Înșirându-se în roiuri, întind corturile mari, numai în zarea depărtată sună copii peste jar. Iată vin un sol de pace, cu înframă în vârf de bărți, Bayazid, privind la dânsul, îl întreabă cu dispreț. Ce vrei tu? Noi, bună pace, și de n-o fi cubănat, domnul nostru ar vrea să vază pe măritul împărat. La un semn deschise-i cale și se apropie de cort bătrân, atât de simplu, după vorbă, după port. Tu ești Mircea? Da, împărate. Am venit să mi te închin, de nu-mi schimba ta coroană într-o ramură de spin. Orice gând ai, împărate, și oricum vei fi sosit, cât suntem încă pe pace, eu zic, bine ai venit. Despre partea închinării însă, Doamne, să ne ierți? Sau vei vrea acum cu oaste și război ca să ne cerți? Ori vei vrea să faci întoarsă de pe acum a ta cale? Să ne dai un semn și nouă, de mila măriei tale. De-o fi una, de-o fi alta, ce e scris și pentru noi, bucuroși le umduce toate, de e pace, de e război. Cum, când lumea mi-e deschisă a privit, gândești că pot ca întreaga leodmanul să se împiedice de un ciot? O, tu nici visezi, bătrâne, câți în cale mi s-au pus. Toată floarea cea vestită a întregului a pus. Tot ce stă în umbra crucii, împărat și rești, s-adună să dea piept cu uraganul ridicat de semiluna. S-a îmbrăcat în zale lucii cavalerii de la Malta,
Papa cu lui trei coroane puse una peste alta, fulgere adunate al contra fulgerului care, în turbare furtunoasă, a cuprins pământ și mare. La Nicopole văzut ai câte tabere s-au strâns, ca să steie înainte ca și zidul neînvins. Când văzuia lor mulțime, câtă frunză, câtă iarbă, cu o ură neîmpăcată mi-am șoptit atunci în barbă. Am jurat ca peste dâns și să trec falnic fără păs, din pistolul de la Roma să dau calului o văz. Și de crunta în vijelie tu te aperi cu-n toiag și purta de biruință să mă împiedic de un moșneag? De un moșneag, da, împărate, căci moșneagul ce privești nu e om de rând. El este domnul țării românești. Eu nu ți-aș dori vreodată să ajungi să recunoști, nici ca Dunărea să nece spume gânda tale oști. După vremuri, mulți veniră, începând cu acel oaspe ce din vechi se pomenește cu Dariu al lui Staspe. Mulți durară după vremuri peste Dunăre vreun pod și-au trecut cu spaima lumii și mulțime de norod. Împărați pe care lumea nu putea să-i mai încapă, au venit și în țara noastră și-au cerut pământ și apă. Și nu voi ca să mă laud, nici că voi să te înspăimânt, cum venire se făcură tot o apă și un pământ. Te pălești că înainte-i răsturnat ai val vârtej, oștile leite în zale de împărați și de vitej? Tu te lauzi că apusul înainte ți s-a pus, ce-i mâna pe ei în luptă, ce-au voit acel apus? Laurii voiau să-i smulgă de pe fruntea ta de fier, a credinței biruință că ta orice cavaler. Eu îmi apăr sărăcia și nevoile și neamul și de aceea tot ce mișcă în țara asta, râul, ramul, mi-e prieten numai mie, iar ție dușman este. Dușmănit vei fi de toate fără a prinde chiar de veste. N-avem moști, dar iubirea de moșie e un zid care nu se înfiorează de-a ta faimă, baia zid. Și abia plecă bătrânul, ce mai freamăt, ce mai zbuciut, codrul clocotit, de zgomot și de arme și de buciut, iar la poala lui cea verde mii de capete pletoase, mii de coifuri lucitoare ies din umbra întunecoasă. Călăreții umplu câmpul și roiesc după un semn, iar în cailor sălbatici bat cu scările de lemn. Pe copite iau în fugă fața negrului pământ, lângi scânteie lungi în soare, arcuri se întind în vânt. Și ca nouri de aramă și ca ropotul de grindeni, orizontul întunecându-l vin săgeți pretutinde. Vâjind ca vijelia și ca presnetul de ploaie, strigă câmpul și de tropot și de strigă de bătaie. În zadar striga împăratul ca și leul în turbare, umbra morții se întinde tot mai mare și mai mare. În zadar flamura verde o ridică înspre oaste, căci sortită-i de pieire și în față și în coaste. Căci se clatină rărite șiruri lungi de bătălie, cada sabii ca și pâlcuri risipite pe câmpie. Mircea însuși mână în ruptă vijelia îngrozitoare, care vine, calcă totul în picioare. Durduind soseau călării ca un zid înalt de suliți, printre cetele păgânii trec făcându-și large uleți. Acea grindină oțelită înspre Dunăre o mână, iar în urma ei se întinde falnic armia română.